Pentru această rețetă folosim 2 pulpe, un cartof dulce, un morcov, 3 ciuperci, un dovlecel mic, o ceapă tăiată, un ardei gras și câteva roșii sherry, opțional. O linguriță de ulei, eu folosesc de măsline. Iar ca și condimente vom folosi o linguriță de vegeta, o linguriță de oregano, o linguriță de pătrunjel, 2 linguri de sare, o linguriță de piper, o linguriță de cimbru, o linguriță de curcuma și o linguriță de voia dulce. Puteți pune legumele și carnea într-o tavă. Eu voi folosi multicooker-ul. Punem dovlecelul, cartoful, morcovii, ciupercile, ceapa, vom pune puțină sare, apoi restul condimentelor. Vom pune piperul, oregano, voiaua dulce, vom pune și ardeiul și roșiile. Amestecăm. Apoi punem pulpele. Punem puțină sare peste. Jumătate de cană de apă. Vom mai pune puțină sare. Și pornim multicooker-ul. Pentru o oră. Pentru cuptor, timpul va fi tot de o oră la 180 de grade. Se poate servi alături de o salată de castraveți sau mureturi. Poftă bună!